În curând se va deschide cel mai nou magazin de mobilă din Oradea. Mobila Boc, fabricată în România, va deschide al 5-lea magazin de mobilă din județul Bihor. După Beiuș, Aleș, Salonta, urmează Oradea, în galeria Remarkt Episcopia. Pe o suprafață de peste 1100 metri pătrați vor fi expuse pentru dumneavoastră dormitoare, saltele, sufragerii, livinguri, canapele, colțare, mic mobilier, bucătării de serie și la comandă. Vă așteptăm zilnic să vă convingeți! Și nu uitați, transportul la domiciliu și montajul produselor sunt gratuite. Mobila Boc, mobilă din suflet pentru suflete. În curând se va deschide cel mai nou magazin de mobilă din Oradea. Mobila Boc, fabricată în România, va deschide al 5-lea magazin de mobilă din județul Bihor. După Beiuș, Aleș, Salonta, urmează Oradea, în galeria Remarkt Episcopia. Pe o suprafață de peste 1100 metri pătrați vor fi expuse pentru dumneavoastră dormitoare, saltele, sufragerii, livinguri, canapele, colțare, mic mobilier, bucătării de serie și la comandă. Vă așteptăm zilnic să vă convingeți! Și nu uitați, transportul la domiciliu și montajul produselor sunt gratuite. Mobila Boc, mobilă din suflet pentru suflete.